Începând cu martie, părinții care au preșcolar de 6 sau 7 ani trebuie să se pregătească de înscrieri pentru clasa 1 și clasa pregătitoare. Unele unități de învățământ din urbea noastră sunt deja pregătite pentru a-i primi pe micii școlărei. Școala generală numărul 30 din Timișoara este pregătită pentru a primi acei copilași de clasă 0. Da, zicem noi că în mare parte suntem pregătiți la demisolul școlii. Avem 4 săli de clasă în curs de amenajare, zicem noi 80% sunt amenajate cu grup sanitar propriu, cu hol și cu loc de joacă în curtea din situată în partea lateral stânga a școlii noastre. Ceea ce ne lipsesc sunt cadrele didactice. Noi am preconizat în planul de școlarizare pentru anul următor 4 clase pregătitoare, dar nu avem cadre didactice care să poată să preia aceste clase. Probabil în vară, conform mișcării cadrelor didactice, vom organiza concurs la nivelul instituției. La nivelul județului Timiș avem în jur de 4.000 de copii pentru clasa 1, iar pentru cea pregătitoare sau clasa 0, numărul acestora poate să ajungă și la 1.500. Însă, trebuie să vă precizăm că în acest an înscrierile se vor face în format electronic. Metodologia pentru înscrierea în clasa pregătitoare și clasa 1 prevede și stipulează câteva criterii foarte clare. În afară de aceste criterii, unitatea de învățământ poate să dezvolte criterii specifice cu avizul inspectoratului școlar. Deci e clar că acele liste, preliste sau care au fost făcute, vor dispărea în contextul în care această înscriere va fi făcută informatic și în baza unor criterii stabilite de metodologie și nu de către unitatea de învățământ. Și pentru că tot v-am dat un exemplu, școala generală numărul 30 din Timișoara deține o sală de sport, un bazin de not, cantină pentru elevi, iar sălile de clasă sunt dotate cu mobilier nou. Numărul elevilor din această unitate de învățământ preuniversitar trece de 1.000.